să ocupați ultimele locuri. Eu sunt Raul Bochiș, bine v-am găsit în seara asta. Este prima oară când începem un nou proiect aici la această locație frumoasă, la Fresco Piatto, și mulțumesc pe aceste cale gazdelor. Eu sunt de aici din Oradea, sunt profesor de chitară, am aici câteva detalii pe banner, mai organizez și excursii la munte, dar în seara asta vreau să vă cânt niște melodii de dragoste, ca să zicem, și nu numai. Vreau să obișnuim publicul din Oradea, atât pe cei care sunt aici la căminele studențești, cât și pe oricine din oraș sau din afară, să ne întâlnim în fiecare marți, după ora 7 seara aici, și să cântăm împreună. Cei care știu să cânte împreună cu noi. O să cântăm o gamă mai largă de cântece, de la folk, la muzică mai modernă, în engleză, în italiană și așa mai departe. Pentru început de mărțișor, vă urez tuturor o primăvară frumoasă, cu sănătate, cu pace și cu temperaturi mai calde și o frumoasă poveste de mai, de la Ștefan Bănică Junior. S-au văzut prima oară într-o seară de mai, s-au plăcut, el avea părul scurt, ea bălai, parcă se cunoșteau, ochii nu se priveau, ca și când timpul ar sta în loc. Nu știam ce să-i spună și se fâstăcea. El era cu 2 ani mai în vârstă ca ea, la același liceu, cu același troleu, mergeau, dar fără să fi știut. Se întâmplă oare să ajungi să-ți găsești o jumătate cu care toată viața să trăiești? Peste un timp și-au dat mâna și s-au logodit, se iubeau, erau tineri și n-aveau nimic, însă nu mai conta, erau doar el și ea, într-o poveste când n-a mai fost. Se întâmplă oare să ajungi să-ți găsești o jumătate cu care toată viața să trăiești? Mai târziu, nici pe ani nu i-a uitat, i-a purtat ochelari, era grizonat, ședeau lângă copii, senin ca în prima zi, și se gândeau la o seară de mai, și se gândeau la o seară de mai, și se gândeau la o seară de mai.